spune că aproape de piața San Marco, la 2 străduțe distanță, găsești cea mai bună pizza din orașul lacustru. Însă nu un mare bucătar italian a descoperit rețeta aluatului lăsat la dospit 24 de ore pentru frăgezime, ci o moldoveancă deloc din Rădăuți, care acum 10 ani s-a inspirat de la vestitele poale în brâu. Ceea ce fac românește este borșul de legume, zupa asta noastră și de toate legumele. Și deci o fac și o vând, o fac la stilul meu, care știu să-l fac eu de acasă, cum învăța mama, bunica, și o vând și are un mare succes. Cine vine și stă 3-4 zile, un sejur de 3-4 zile și au ales din meniu turistic care l-avem acolo afișat, deci îl comandă și a doua și a treia zi și așa un borș de bun am mâncat decât la mama acasă. Dorina Păslariu a venit în Italia în urmă cu aproape 12 ani. S-a însoțit doar de o mână de boarfe și vise, povestește moldoveanca, iar într-o traistă bucovineană a îndesat catrenele lui Alexandrii din Peneș-Curcanul, devenite mai apoi cuvinte de căpătâi. Plecat am 9 de Vaslui și cu sergentul 10 și nu era rău nimănui în piept, inima rece. Din câmp de acasă, de la plug, plecat am astă vară ca să scăpăm de turci, de juc, sărmana, scumpă țară. Ceva așa, știu, oricum, probabil am fost impresionată când am studiat la școală poezia asta și mi s-a întors așa în timp. Probabil pentru că am plecat și eu de acasă cu o valigioară în mână, pentru că am venit să cucerez, dar nu știu ce, așa, o chestie așa care m-a marcat. Cred că 2 ani de zile îmi suna în cap poezia lui Peneș-Curcanu. Pe viitor, bucovinanca vrea să testeze ardei umpluți pe care ar vrea să includă în meniul turistic ca o altă formă de risotto. Până atunci însă, bucatele românești sunt la mare căutare în magazinele branduite cu Dracula, cum ar fi cel aproape de Sacile, un sătuc la o oră distanță de Veneția, unde Silviu Voineanu vinde murături și pana e formaggio, adică brânză cu smântână românească adaptată la conversia euro. În 20 de ani, Gălățeanul a importat în Italia puțin câte puțin din Transilvania și totuși încă îi lipsesc plaiurile natale, lucrurile și amintirile frumoase despre România și, în primul rând, aerul, care este total diferit și, bineînțeles, carnea de porc. Dar s-ar lipsi oricând de așa zisi maneliști, salamiști și guțiști. Adică de românii care în raportul Ministerului de Interne al Italiei figurează ca fiind pe primul loc la capitolul infracțiuni dintre toți imigranții cizmei. Însă toți mioriticii sunt cei care asigură 1,2% din PIB-ul italienilor. Români care, așa cum spun versurile lui Alexandrii, au schimbat lângă Balcani porecla în renume.